Bine v-am regăsit, dragi prieteni ai basketului. Gazmetan Media și CS Municipal Oradea 30-27, cu Lilov marcând la ultimul atac al medieșenilor. Gazmetan 8 din 21 la aruncări de 2 puncte din acțiune, 38%, 3 din 7 de 3 puncte, 5 din 6 libere cu 15 recuperări. De partea cealaltă, orădenii 7 din 15 de 2 puncte, doar una din 6 din afara semicercului, au aruncat însă 13 libere, din care au scos 10 puncte și 16 rebounduri. Cel mai bun marcator este Lilov pentru Gazmetan, cu 9 puncte, 8 puncte are Crstanovic și 4 recuperări. De partea cealaltă, câte 8 puncte Pešić și Franklin. Nu s-a marcat foarte mult, s-a jucat însă cu ritm. Am avut contraatacuri, însă și multe mingi pierdute. Gazmetan 9 turnovers, 12 mingi pierdute de Orădeni. Începe sfertul al treilea. Franklin, Dillon, Pešić, Topciov și Nemanja Marić pe teren pentru Oradea, acum în ofensivă. De partea cealaltă, Lilov, Ivanović, Crstanovic, Shailo și Mandache. Mandache pe contraatac, se duce foarte frumos cu mâna stângă, cu evitarea inelului. Are viteză Mandache. Topciov face fentă și marchează de la semidistanță. (32 - 29). Shailo blochează Crstanovic, liber la 3 puncte, aruncă Zoran Crstanovic, ratează, prinde Dillon, lasă la Marić. Dillon pentru Topciov. Franklin. Continuă Franklin, scoate la Marić. Marić aruncă de 3 puncte, ratează, prinde Ivanovic. Lilov. Shailo. Coborât Ivanovic, Pešić este lângă el. Crstanovic face pick and pop, rămâne din nou liber la 3 puncte, dar nu aruncă. Ivanovic. Da, s-a depărtat de Pešić. Până acum Pešić l-a apărat bine pe Ivanovic. Doar 2 puncte pentru Ivanovic și 2 recuperări în prima jumătate a meciului. Pešić lasă la Marić. Pași, într-adevăr. Traversează Lilov. Nu poate primi. Crstanovic, frumos crossover-ul pe lângă Topciov, dar nu marchează. L-a însoțit bine Mandache pe Franklin, pe care și-a luat în primire omul. Pe Dillon. Aruncă Pešić de 3 puncte. Ratează însă Lilov, prinde din fața lui Topciov. Shailo. În colțul terenului pentru Ivanovic, aruncă și înscrie Ivanovic. 35 - 29. Franklin. Marić pentru Topciov. Fault înainte.
Primește Topciov până la urmă, după ce Marici a schimbat o pasă cu Pešić, ratează Topciov, frine de Ivanović. Lilov. Aruncă din nou Ivanović de 3 puncte, ratează. Krstanović faultat, spune Marius Iulin, de Pešić. L-ar fi ținut la recuperare. Mladenović pe teren la Mediaș. Primește Mladenović, îi lasă mingea lui Shailo. Lilov se zbate să iasă la minge, Marić lângă el. Accelerează Lilov, scoate greșit această pasă. Franklin se duce până în coș. Handoff Lilov cu Ivanović. Ivanović îl cheamă pe Mladenović. Să vedem pick and roll între doi jucători înalți. Coboară Mladenović cu Pešić în spate. Nu recepționează pasa. Pešić. Topciov. Se mechelic de dreapta de lângă Ivanović. Foarte frumos. (35-33). Lilov, Mladenović. Blochează și coboară. Ivanović. Shailo. Marchează Lilov pe un picior. Pe contraatac, Pešić este pierdut de defensiva medieșenilor. 37-35 și este timeout. Giurgiu Energia Rovinare în primul sfert 19-25. Constanța CSM 12-15 tot în primul sfert. Miercurea Ciucat la Sibiu 16-23. Acestea sunt celelalte 3 partide aflate în desfășurare în acest moment. I want confidence to play like this. Mladenović pentru Ivanović. Coboară Mladenović cu Pešić în spate. Se întoarce pe călic de dreapta și marchează Mladenović. Franklin. Pešić a coborât Franklin. Pešić a ezitat să-i paseze. Dillon blochează pentru Pešić. Faultul lui Ivanović. Nu știu dacă l-ați auzit și dumneavoastră pe acel suporter care a spus ăla e teatru, nu-i basket, referindu-se la faptul că Pešić ar fi simulat. Cred că a fost contact acolo, însă în niciun caz n-a fost un cot în plină figură. Plutește frumos Bandache, urmărește bine Ivanović. 2 puncte pentru el pe contraatacul medieșenilor.
Maric pentru Franklin. Apare Pešić. Topciov, Franklin. Dylan. Topciov blochează sus pentru el. Dylan. Foarte bun pasa pentru Topciov. Și-a găsit bine locul Topciov în spațiul de 3 secunde pe coborâre. Shiloh. Întâmpinat de Pešić, care îi dă timp lui Maric să revină. Aruncă Ivanović cu om în față și marchează Ivan Ivanović. Topciov a ridicat mâna, însă era mai departe pentru a nu fi depășit. Stop shot-ul lui Franklin. Din podul palmei a aruncat Franklin foarte rapid, dar și precis. Mandache de 3 puncte. Ratează și mingea atinge instalația în spate. Posesie pentru Oradea. Franklin pentru Topciov cu pământul. Topciov marchează peste Mladenović. Grimoase pentru Topciov. S-a lovit la faza de mai devreme în apărare. Faultul lui Topciov, care a băgat mâna la dribbling. Ivanović blochează pentru Mandache. Pătrunde Mandache, ratează cu mâna stângă. Franklin. N-a putut să iasă Pešić. Franklin continuă, scoate la Topciov. Atenți medieșenii. Mandache. Greșește pasa pentru Shiloh, interceptează Dylan. Anunță Horns, Nemanja Maric. Maric s-a dus în capac. Topciov cade cu mingea în afara terenului. Dar nu-mi dau seama ce a făcut Maric acolo. Dacă a scăpat mingea din mână sau a fost atinsă mingea de Mladenović. Bună pasa lui Ivanović pentru Mladenović. Trebuia să scoată pasa de acolo, era închis de Pešić și Topciov într-un unghi mort. Pešić pentru Maric. Maric lasă la Pešić. Pešić pentru Maric. Maric, Topciov, ratează Topciov. Ivanović, bună pirueta lui Ivanović. Scoate mingea pe colț. Aruncă Lilov și înscrie. Pregătit bulgarul pentru catch and shoot. Și este timeout. 47-41 pentru Mediaș. 42 de secunde rămase din sfertul al treilea. Lilov are 14 puncte acum. Ivanović 10 puncte, 4 recuperări. Krstanović 8 puncte și 6 rebounduri.
De partea cealaltă, Franklin 12 puncte, câte 10 puncte Pešić și Topciov, cei mai buni marcatori. Ne apărăm 2 în ofensivă, schema 4 pentru Oradea. Oradea în ofensivă. Busavei și țăbârnă pe teren. Liber, Franklin aruncă de 3 puncte și înscrie 47 la 44. Încă un atac pentru Mediaș. Shiloh. Ivanović. Mladenović se bate la recuperare și îl faultează pe Țăbârnă. Repunere din lateral pentru Oradea. Ivanović pe bancă în acest final de sfert al treilea. Dylan. Țăbârnă aruncă, Țăbârnă ratează. Se termină sfertul al treilea cu 3 puncte în avantaj pentru Mediaș. Scorul pe sferturi 16 la 15 în primul, 14 la 12 în cea de-a doua secvență de 10 minute. Iar acum egalitate la 17. Să vedem.